Cât mai pot să vă arăt ceva de pe Team Fortress 2. Du-te-n pisici, bă, de idiot. Upsi. Stați, mă uit mai jos, deci, ok. Pa, piciorul. Ești idiot? Bă, mă prinde unul. Vezi că n-am chef să mor. What the fuck, dude? Beautiful. Stai, ia, mă pot urca. Shuffle, vedem tot episodul. Dude. Da, nu știu de ce zbor, cred că de ce am primit un bonus. Stați, nu. Chestia faină că nici nu mi-a de viață. Stai că eu sunt roșu, bun. Și pentru final. Bun. She's got the look. Și eu sunt pe primul loc. Eu sunt pe primul loc cu 135 de kilori. Hai, v-am pupat. La revedere.